Una dintre super zburătoarele maestrului Columbofil, domnul Vizrighianu, în 2022, este femeia din fața noastră, care ocupă, o să vedeți și în expoziția națională a UCPR-ului, o poziție foarte bună. Este exemplarul din fața noastră. Ce serie are, Nanico? 2.096.032 din 2018, femelă. Da. Are în expoziția de la Ploiești din 2022 locul 1, maraton profesionist, adică două maratoane peste 800 și două peste 900. La ea peste 900 este Tartu, 1515 km, locul 54. Super. Soră bună cu 7388, locul 1, Tartu pe România. Soră bună cu 4001, Aripa de Aur, da, care în 2019 a avut cel mai bun punctaj penalizare pe gruparea noastră în concursul de la Malta și Tartu. O familie întreagă. O familie întreagă, am înțeles că are o origine deosebit de bună. Patru soțiți, toți trei frați și unul nepot în de-ai lor. Super. În spatele lor este consanguin de trei ori pe William Diric, Drixi, Ian Ardent, care în expoziție la Cluj a avut locul 5 la Fondan. Nenea Nicu l-a multiplicat și a ajuns unde a ajuns. De asemenea, bunica lui este Baba, 469-452, via Tănăsoiu. N-am cum să nu îi mulțumesc lui Tănăsoiu, pentru că dacă nu-mi dădea el Tilenul ăla, n-ajungea la mine Tilen. Da. Cum a făcut și Cărmăzan, dacă nu era Cărmăzan, n-aveam Venușii. Și eu pe aia i-am lucrat și am făcut o familie din care bag încredere la concursuri. Așa este. Jos la străbunică este fiică din locul 1 la Chelm, care este Toie Gut cu Van de Wegen. Nimic întâmplător în spate. Numai Tilen, da, Müller, da, Ardenn, liniile alea vechi. Cum da. spun mie, că linii depășite. Este linii depășite locul 1. Și la ce categorie? Ce vorbim de linii depășite? Da, toți mari campioni la ora actuală, ăștia mai tineri, au în spate tot liniile alea. Tot Van Bruyen, Tilen, Müller, Ian Arden. Așa e, așa este. Se naibă, doar se studiază. Cine știe, recunoaște cine, nu? Așa e. Ce frumusețe. Cui i-a căzut un Van de Wegen în mână și nu l-a lucrat, e un fraier. Da, da. Ce poate să fie mai bun decât un Van de Wegen, un Ian Arden? Linii vechi, dar puternice. Da. Dar puternice, nu... În prima fază, să zic așa, că ați avut noroc pentru că ați primit astfel de păsări, dar ulterior a intervenit ambiția și meritul meu, știința dumneavoastră. Da, se pare că norocul se ține, dar se ține după aia care muncesc. Da, așa e, așa e, da. Așa, pentru că știu cum dacă nu-i băgam în valoare... Da, da. Așa e. Câți în locul meu ar fi ținut-o pe femeia de la William Diric, care a fost adusă pe Columbodrom în 93, care n-a făcut nimic. Mi-a venit toamna, târziu după ce s-a încheiat concursul Derby, ruptă la gât de către Uliu. Nu clasase nimica. Și era o urâtanie cu moțul ăsta în spate așa. Da. Astfel... M-a convins culoarea ochiului și pigmentarea și a multiplicat-o. Și am ajuns la așa ceva. Da, așa e. După câte generații? 10, 20 de generații? Dă seama, din 93. Da. În 93 a fost adusă pe Columbodrom. Acum suntem în 2023. Asta este. 30 de ani de muncă. Da. Da. Super. Dar și bucuriile mele. Chiar duc patru pe urmea expoziție, toți trei pe podium. Da. Da, așa e. Super. Asta ce este. Să zicem? Felicitări. Răsplata muncii. Mulțumesc. Și boaftă în continuare și în sezonul 2023, Nanico. Să dea Domnul. Toate bune. Noi ne facem datoria. Așa e. Dacă iese, ne bucurăm. Dacă nu iese, suferim. Și recunoaștem. Dar cum nu? Dar cum? Și dacă nu recunoști, ce faci? Da, e mai rău. Mai bine așa te descarci și recunoști. Alții încuie partea, știți că nu mai răspund la telefoane. Nu, că n-ajută la nimic asta. Așa. Știu. Trebuie să spui întrebarea de ce la alții se poate și la mine nu se poate. Înseamnă că ceva... Scârție. Sigur că așa e. Felicitări încă o dată. Toate cele bune.